Salutare toată lumea, ce faceți? Bine v-am regăsit la un episod ceva mai special. De data aceasta sunt pe PS3 singur acasă și jucăm God of War Ascension. Este, după cum știți, God of War 4. Nu este ultimul din această serie, ca să zic așa. A mai apărut un God of War 5 se numește, care e numai pe PS4. Și da, în acest moment eu joc God of War 4. Și da, după cum vedeți, trebuie să mă lupt cu acești, nu știu cum să-i spun, acești soldați sau ceva genul. Așa. Deci, după cum vedeți, personajul meu este Kratos. Eu spun că știți. Și da, nu o să se încheie această serie, o să mai continui. Pentru că e normal să continui. Și da. Deci, vreau să vă spun că eu o să mai filmez așa singur, pentru că nu cred că o să mai merg pe la... Sau o să mai merg, dar mai rar așa pe la Eric și Filip, că începe școala și nu cred că o să mai plec undeva. Și da. Deci trebuie să mă lupt cu acești, nu știu. Vedeți-mă că e un joc foarte interesant, că vi recomand. Dacă aveți PS3, puteți să luați, sau PS4. Mă rog, de fapt cred că numai pe PS3 este acest God of War. Nu cred că există și pe PS4. Și da. Sper să vorbesc destul de tare, dar nu pot să... Adică o să vorbesc tare, dar nu chiar așa, pentru că sunt răgușit. Uitați, acum trebuie să mă duc la asta și facem așa. Apăsăm pe R1. Și acum eu am niște chestii aici care mă ajută și îmi fac singur mișcările. Uitați. Ați văzut ce i-am făcut? Uitați. Acum trebuie să... Uitați, acum îi rup o mână, ia uitați. Ați văzut ce mișto e jocul? Super. Și acum va trebui să mă lupt cu toți acești monștri. Nu este foarte greu de învins, dar uitați această pasăre. Este foarte, cum să zic eu, foarte grea, foarte nașpa, știi? Și eu trebuie să mă feresc de ea, să-i mai și dau lovituri. Hai, așa. Uitați pe ce e vorba. Au, am uitat să mă feresc. Dar este foarte mișto jocul. Mie îmi place enorm de mult și de-aia m-am gândit să și filmez în God of War. Deci da. Nu va fi foarte lung acest episod, doar de vreo 10 minute sau 11. Vedem noi. Da, v-am zis, o să mai fac episoade, nu se încheie seria aici. Și sper să strângem măcar 5 like-uri dacă e, sau 3. Și vizionări. Mă interesează și vizionările. Deci da. E cam greu de bătut. Bine, eu joc acum pe dificultatea easy, deci nu trebuie să fie foarte greu. Sper să-i placă și lui Filip acest episod care îl fac eu acum. După cum știți, am văzut că are și Filip un canal, Filip Manta se numește, intrați și acolo și dați un like. A postat destul de multe episoade, a postat Jucăm Fotbal Realitate 3,
anunțuri, vloguri și gaming nu postează. Gaming o să postăm noi împreună pe canalul meu. Când o să mă mai duc la el, înțelegeți? Și da. Da, să vă duceți acolo să dați și un like la el, pentru că mi se pare că face o treabă bună. Plus că e verișorul meu de grad 2 și nu. Suntem buni prieteni. Uitați, acum trebuie să... Acum face automat, înțelegeți? Eu ar trebui să apăs pe butoane, dar îmi face automat el, că am niște artefactori care trebuie să vă arăt. Uitați, uitați că vă arăt acum. Deci, pe cum vedeți, acesta este un artefact care îți dă infinită de-aia... Îți dă infinită magie, ca să spun așa. Acest artefact îți triplează combo-ul. Acest artefact îți colectezi de 10 ori mai multe orburi de acelea decât colectai de obicei. Aceasta îmi scade viața fără nimic și nu vreau să o activez. Aceasta îmi dă magie infinită. Asta îmi crește viața, așa încet. Aceasta nu știu ce face, că n-am... Adică o folosesc, dar nu știu ce face. Aceasta e aia care v-am zis eu că îmi face singur sensitivity attacks, așa se numește. Scuzați-mă că mă bâlbâi, dar... No. Cred că o să mă vedeți și pe mine acolo. Eu mă văd pe mine. Și da. Sper să vă placă jocul. Mie îmi place foarte mult jocul și sper să vă placă și vouă. Pentru că chiar este un episod foarte mișto. Mă bucur că pot filma. Și sper să vă placă și vouă. Uitați, acum trebuie să... Și știți, acum practic o omor pe această, cum să zic, o vrăjitoare, așa, dar de fapt ea are vie, o să vedeți, o să vă arăt eu. Dar să vedeți acum. Uitați. Acum trebuie să-i dau pumni în gură și... Da, pumni în gură și picioare. Uitați ce fac. Uitați, acum trebuie să o iau și să o pun într-un țep de ăla. Ia uitați. Ooleu. Mamă. Uitați, vedeți mațele acolo. Deci da. Uitați, o vedeți pe această... Această vrăjitoare e foarte adrec. Înțelegeți? Adică, cum să zic eu, scuzați-mi expresia, dar este foarte enervantă, așa, ca cum să-i spun. Și uitați. Uitați, vedeți? N-a murit. Acesta am omorât-o eu. Uitați-o. A apărut iar acolo, vedeți? Și acest insectă, nu știu ce e asta. Păi așa foarte mare. Nu știu ce e asta. Acesta este Orcos, care o să mă ia. Ați văzut? M-a luat. Este foarte mișto jocul. Vi recomand. Bine, am mai zis asta de câteva ori, dar... Este foarte mișto. Sper să vă placă și vouă. Ce joc eu aici? Și da. Uitați ce îmi dă Orcos. Este o chestie care mă dublează, ca să spun așa. Vedeți, uitați. Această chestie îmi dublează caracterul, ca să spun așa, înțelegeți? Uitați să vă arăt. Eu am mai multe
de God of War, ca așa nu asta e singura. Uitați să vă arăt ce face. Deci s-a pus R1. Apoi vă demonstrez asta și pe aceea închidem episodul. Acum apăs pe L2 și triunghi. Stați. Trebuia să țin apăsat. Uitați, vedeți? Chestia aceea mi-a dublat caracterul. Și acum eu trebuie să urc acolo sus. Ok, urcăm sus acolo și încheiem episodul. Așa. Nu, stați, am uitat să mă urc. Am crezut că am urcat, scuzați-mă. Da. Bun, oameni buni, cam atât și cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Matei, singur. Și dacă mai vreți să vedeți episoade de God of War pe PS3, apăsați și voi butonul de like, că nu-i greu. Așa că eu am fost Matei și până data viitoare, pa, pa!